Andreea, mulțumim tare mult pentru aceste informații. Mergem mai departe. Vlad Filat, fostul premier al Republicii Moldova, judecat și condamnat pentru corupere pasivă și trafic de influență, a câștigat la CEDO procesul în care reclamă că i-a fost încălcat dreptul la un proces echitabil. Acum, statul vecin trebuie să-i plătească o pagubă de 7.500 de euro. Avocatul Victor Munteanu susține că instanțele din Republica Moldova nu au putut să justifice desfășurarea ședințelor de judecată cu ușile închise în cazul clientului său. Vlad Filat va veni în curând în România la invitația Partidului Umanist Social Liberal.